Sigur, dacă urmăriți cât de cât știrile, ați căzut foarte des în publicistica românească peste știri de genul un politician corupt a făcut șadres sau într-un spital din România o moarte absolut suspectă și cel puțin un medic care a greșit foarte grav. Sau vedeți o știre despre un profesor care a făcut ceva absolut revoltător. Asta se întâmplă foarte frecvent în media românească, dar cred că foarte rar, probabil, ați avut ocazia sau ați avut curiozitatea să vă uitați la comentarii. Și atunci eu vă propun un simplu experiment, la următoarea știre de genul ăsta, să citiți comentariile. Și sunt aproape convins că veți găsi foarte multe comentarii de genul să fie arestat, să facă închisoare pe viață, să fie dat afară și să plătească niște sume absolut exorbitante celor aparent păgubiți. Și tot așa, mai departe. Și experimentul constă în simplu fapt să urmăriți sau să numărați de câte ori cineva întreabă cum s-a întâmplat așa ceva. Și mai important, cum putem face să nu se mai întâmple. Întrebarea este de ce apar atât de rar întrebările astea două și vedem celelalte comentarii covârșitoare. Suntem noi, românii, mai răi, mai agresivi decât alte popoare? Nu, bineînțeles că nu. Și atunci, cred că am fost antrenați și educați timp de decenii să vedem lumea printr-o singură lentilă, pedeapsa. Salut! Sunt Bogdan și vă invit la un nou episod din În episodul trecut am vorbit despre minciună și vă mulțumesc foarte mult și pentru comentarii și pentru feedback-ul pe care mi l-ați oferit pe toate celelalte căi și mă bucur că experiența voastră sau percepția voastră a fost foarte apropiată. Astăzi vă propun să vorbim despre ceva mult mai subtil și nu doar că este mai subtil, ci este iarăși la rădăcinile tuturor celorlalte lucruri despre care vom vorbi în seria asta de metehne ale comunismului. Și anume vreau să vorbim despre felul în care comunismul ne-a schimbat ideea de dreptate. V-ați gândit la treaba asta? Pentru că în comunism dreptatea nu mai însemna adevăr. Uneori nu mai avea nicio legătură. Nu mai însemna repararea unui rău făcut. Însemna aproape întotdeauna pedeapsă. Haideți să ne mai imaginăm o situație. Se prăbușește un pod, cum s-a întâmplat de câteva ori, inclusiv la noi în țară. Există două întrebări. Cine este, dacă este cineva vinovat? A doua întrebare este cum facem să nu se mai întâmple? Sau ce schimbăm în tot mecanismul care a contribuit la construcția podului încât așa ceva să nu fie posibil? După cum observați, sunt două întrebări fundamental diferite. În prima căutăm un om, un vinovat. În a doua căutăm o cauză și mai ales, cumva automat, căutăm
răspunsuri și rezolvări la anumite situații care nu sunt corecte sau care pot duce la astfel de accidente. Societățile moderne sau societățile care nu au avut de trecut printr-un regim totalitar caută răspunsul la amândouă. Comunismul și societățile totalitare în general este interesat aproape exclusiv de prima. Un regim totalitar nu poate guverna milioane de oameni decât cu un instrument foarte puternic de altfel și la care creierul nostru răspunde aproape instantaneu, și anume frica. Și de asta avem poliție politică și poliție secretă, cum a fost securitatea în România sau Stasi în Germania de Est, și puteți să dați și mai multe exemple. De asta lucrurile trebuiau să se întâmple când să se întâmple cu pedepse. Și pedepsele alea trebuiau să fie vizibile, trebuiau să fie imprevizibile și să fie disproporționate. Și nici măcar nu trebuiau pedepsiți toți. Însă trebuiau pedepsiți unii foarte sever și foarte vizibil, astfel încât toți ceilalți să știe că asta îi așteaptă, că ăsta este sfârșitul oricărui comportament anormal. Și după cum bănuiesc că mulți dintre voi vă dați seama, este un mecanism extrem de eficient. Este un mecanism atât de eficient încât lumea științifică civilizată chiar și-a pus problema. Este un mecanism mai eficient, la fel de eficient sau mai puțin eficient, poate, decât recompensa. E vechea vorbă că poți să obții un lucru cu o bomboană sau cu o nuia. Așa am aflat și în urma acestor cercetări extensive am învățat că, de fapt, motivarea pozitivă este pe termen lung și ca și rezultate mult mai eficientă. Însă, frica și pedepsa sunt instantanee și lumea învață mult mai repede din ele. Puterea exemplului pentru o pedeapsă este mult mai puternică. De ce funcționează atât de bine? Pentru un motiv foarte simplu și biologic fundamental. Pentru că creierul nostru este construit să detecteze pericolele, nu de care să ne ferească și să ne țină, cum spuneam și episodul trecut, în viață și bine mersi. Prin urmare, dacă vezi o pedeapsă aplicată public, nu trebuie să fii sancționat și tu. Înveți din experiența celuilalt. Însă, mai ales când lucrul ăsta se perpetuează ani și ani de zile, decenii, apare un efect secundar. Începi să crezi, odată, în puterea absolută a pedepsei și începi să crezi că pedepsa este o soluție universală pentru orice problemă. Dacă cineva greșește, trebuie pedepsit. Însă vine cu neplăcerea sau cu problema că trebuie găsit totdeauna un vinovat. Chiar dacă, în multe situații, nu există un vinovat neapărat. Inclusiv dacă economia merge prost, da, economia la care contribuim toți și contribuie în ziua de astăzi absolut toate națiunile Pământului, dacă economia noastră merge prost, cineva de aici trebuie să plătească, nu? Vedem asta în fiecare zi. Să mai luăm un exemplu. Un pacient este tratat greșit. Nu o să intrăm aici în discuția întreagă că o preocupare umană atât de complexă cum este medicina nu ar trebui judecată în piață de către oricine, dar prima reacție pe care o are societatea este: cine
l-a greșit? Este, bineînțeles, o întrebare legitimă. Însă, de cele mai multe ori ne oprim aici, așa cum am fost, din nou, educați, și asta, din nefericire, nu rezolvă absolut nimic. Pentru că mâine, în același sistem, altcineva poate face aceeași greșeală. Noi spunem și înțelepciunea românească clasică spune că doar cine nu muncește nu greșește și până la urmă greșeala e umană. Însă se pare că uităm înțelepciunea asta sau am uitat-o sau efectul ei s-a diminuat foarte mult sub cele decenii nesfârșite în care am fost învățați că singura soluție este pedeapsa. Ca să rezolvăm, să spunem așa, exemplul nostru sau cazul nostru, întrebările mult mai utile, inclusiv pe termen lung, sunt cum s-a întâmplat toată istoria asta. Era un protocol prost, era personal insuficient sau, cum se întâmplă în ziua de astăzi, era un personal deja trecut de limita oboselii cronice, în burnout, cum nu folosim termenul ăsta modern, absolut real științific. Nu a existat o verificare suficientă și așa mai departe. După cum bănuiesc că percepeți, diferența este absolut imensă. Prima întrebare caută un om și asta o face extrem de superficială. A doua caută un sistem, caută un șir de evenimente care poate fi într-adevăr verificat și corectat. De ce ne este atât de greu să trecem de la prima întrebare la a doua întrebare? Și răspunsul, sau unul din răspunsuri, este că sistemul autoritar, prin definiție, și ca să aibă puterea exemplului de partea lui, personaliza absolut tot. Succesul și marile realizări aparțineau aproape exclusiv conducătorului iubit. Eșecul, în schimb, era al cuiva dintre noi care nu a respectat regulile, nu a respectat linia partidului, cum se spunea, pe scurt, un trădător. Nu avem nevoie de proces, pentru că lucrurile sunt foarte clare, nu există cauze multiple, există doar oameni buni a servit sistemul și există oamenii răi care ne sabotează. Și cine a trăit pe vremea aia știe că sabotorii era o obsesie constantă a regimului. Această gândire foarte simplificată, pe de o parte, este extrem de seducătoare. Creierul ajunge foarte repede la o concluzie, a pus o etichetă și nu trebuie să mai consume energie și să se gândească la alte lucruri. Și este din nefericire o moștenire pe care o vedem zilnic în jurul nostru. Astăzi, după orice tragedie și orice întâmplare nenorocită, auzim aceeași întrebare: cine merge la pușcărie? Foarte rar, nici măcar undeva pe parcursul sau dezvoltării respectivului subiect, apare întrebarea: ce schimbăm? Cum putem face să reparăm sistemul? Dacă doar pedepsim un om care a greșit, trecând peste faptul că trebuie să fim foarte convinși că a greșit, nu facem absolut nimic să prevenim următoarea tragedie. Tot timpul vor fi oameni care greșesc. De asta, pe pământul ăsta, oamenii care chiar vor să rezolve probleme au dezvoltat protocoale, au dezvoltat diverse înșiruiri de, cum să le spun, reguli și verificări, astfel încât greșeala umană, chiar dacă apare, să poată fi reparată sau să poată fi contracarată. Prin urmare, dacă doar pedepsim pe cineva, nu rezolvăm nimic. Evident că asta nu înseamnă că pedeapsa nu contează și nu ar trebui să existe. Doamne ferește! Aici vreau să fiu foarte clar. Oamenii care greșesc, evident,
trebuie să răspundă într-un fel sau altul, bineînțeles. Dar pentru că o societate fără responsabilitate nu are cum să funcționeze. Dar pedeapsa este sfârșitul unei investigații, în niciun caz începutul ei. Dacă singura noastră preocupare e să găsim un om vinovat și restul le lăsăm cum au fost, nu că ratăm adevărata lecție, dar e aproape rețeta sigură să trecem din nou și din nou și din nou prin așa ceva. Pentru că dacă ne întrebăm ce și unde nu a funcționat, putem găsi toate problemele care există într-un sistem și s-ar putea, evident și absolut sigur, la anumite momente cheie uneori, să găsim un om care nu a făcut tot ce trebuia sau tot ce putea sau a fost rău intenționat și așa mai departe. Dar, din nou, pedeapsa este sfârșitul investigației respective. Nu vreau să continui exemplele pentru că, din nefericire, sunt foarte familiare, dar cred că ați înțeles mecanismul ăsta psihologic foarte subtil, care ne-a schimbat felul în care gândim și în care cântărim dreptatea. Ne-a obișnuit să credem, și v-am spus, este extrem de seducător pentru creier să aibă o concluzie rapidă și să îi se pare că a rezolvat o problemă. Ne-am obișnuit să credem că orice problemă are o soluție simplă, o pedeapsă mai mare. Și la asta, dacă sunteți atenți, o să observați că excelăm în pedepse absolute, maxime. Dar societățile nu se vindecă și nu devin mai bune și mai performante doar pedepsind mai mult și mai mulți oameni. Devin mai bune atunci când înțeleg sursa reală a greșelilor, de unde au apărut, și construiesc mecanisme eficiente care reduc foarte mult sau cât se poate de mult probabilitatea respectivei greșeli sau ca respectiva greșeală să se mai întâmple. Prin urmare, întrebarea cheie și aia cu adevărat utilă nu este cine trebuie pedepsit, ci ce anume trebuie schimbat. Și poate în momentul în care începem să ne punem această întrebare, o să reușim și o să începem să ieșim cu adevărat din comunism. Regimurile totalitare folosesc pedeapsa ca principal instrument de control. Iar oamenii care trăiesc 10 de ani într-un astfel de sistem ajung să internalizeze logica asta. Dacă există o problemă, trebuie să existe un vinovat și trebuie să aplicăm pedeapsa maximă. Vă las să vă gândiți și la ideea asta. Vă aștept evident comentariile, sunt foarte curios care e experiența sau care e punctul vostru de vedere. Nu uitați să vă abonați și până data viitoare rămâneți curioși. În episodul următor vedem cum minciuna, coroborată cu simțul ăsta complet denaturat al dreptății, au dus la un comportament de care ne lovim astăzi și ne încurcă îngrozitor. Lipsa de responsabilitate. Pe data viitoare.